Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje pentru tine, în plan personal, profesional, financiar, dar și surpriza pentru următoarele 24 de ore din momentul în care tu vezi această citire. Și a ieșit prima carte cu 7 de cupe. La baza pachetului avem Cavalerul de cupe, care, uite, poate să reprezinte și faptul că unii dintre voi e posibil să aveți aici parte de o pauză în dragoste, de un sfârșit. E ca și cum ați ales să ieșiți dintr-o relație sau alții dintre voi poate chiar simțiți că este o pauză foarte mare, este o lipsă de comunicare, este o lipsă de acțiune. Mai văd aici, bineînțeles, și faptul că e cineva care suferă, cineva care după o perioadă de pauză, de abandon, parcă se pregătește să vină către tine. Este și o perioadă în care primești vești interesante, vești bune, de la persoane care sunt foarte creative, oameni care sunt foarte apropiați de sufletul tău. Apoi, pentru tine, avem așa, 7 de cupe. În plan personal, uite, sunt multe opțiuni care apar. Tot în plan personal, cu 7-le ăsta de cupe, discutăm și despre multe iluzii pe care ți le faci. Unii poate aveți și eu mai multe opțiuni. Alții dintre voi cu 7-le ăsta de cupe poate să reprezinte și o persoană care își face tot felul de gânduri, da? Dar gânduri care, nu știu, o parte sunt reale, o parte nu sunt reale. Apoi avem 9 de cupe, deci uite, o bucurie mare pentru tine în plan personal. Tot 9 de cupe poate să reprezinte și o persoană care e foarte energică, este o persoană care se bucură de viață, este o persoană care îți poate încărca sufletul cu bucurie. Dar în alte cazuri e clar că în plan personal apare această reușită. Hai să vedem 7 de cupe ce spune. Ei, 2 de monede, regele de monede. Da, o legătură cu zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. În plan personal, cu 7 ăsta de cupe, mie mi-arată că aveți un rege, aveți un bărbat în viața voastră care e mai încăpățânat, e un bărbat care poate e mai zgârcit din fire, e cineva care are aici clar de luat o hotărâre și nu știe ce să facă. Posibil că omul ăsta tot să fi încercat aici, să vă convingă de un lucru, să vă fie alături, să vă propună ceva. E un personaj care, știu eu, e ca și cum te-a băgat în ceață. Da? Uite că e cineva, uite, cu 5 de spade, 7 de cupe, pajul de bât. E cineva care a acționat aici într-un mod imatur și probabil s-a folosit de o anumită poziție, de o anumită situație în care se află. Deci omul ăsta e clar că ți-a dat aici puțin lumea peste cap. Hai să vedem în continuare. 9 de cupe, ce spune. 4 de cupe, 9 de bâte, 9 de monede. Da, aici văd o persoană obosită, plictisită, cineva care refuză un anumit lucru. Sau poate să fie vorba despre o persoană care vă propune un anumit lucru. Tot pentru tine, în plan personal, poate să fie vorba și despre o veste importantă care apare. E o veste care ține de sfera materială. E o veste aici care, uite, poate să țină și de niște activități. E ca și cum posibil ca acest rege, da, să se întoarcă și să fie aici foarte stăpân pe sine. Să încerce să se apropie din nou de tine. Dar pe de altă parte, eu pe tine te văd foarte încrezător sau foarte încrezătoare. E ca și cum te-ai hotărât deja ce să faci. Uite, avem faetonul, conexiune cu zodia Rac. Cineva aici care vine grăbit către tine. Unii poate chiar așteptați un pachet sau poate trebuie să călătoriți voi undeva. Dar e clar aici, uite, cineva foarte hotărât. În continuare avem 7 de spade. Ceva aici nu-ți convine, nu-ți place. 7 de spade, uite, poate să însemne și o persoană care se simte mințită, se simte trădată. Poate să fie vorba despre un personaj care se simte abandonat. Din punct de vedere profesional, e clar că ceva nu-ți place, ceva nu-ți convine. Apoi avem 5-ul de spade, o nedreptate pe care cineva o face. Sau 5-ul de spade poate să reprezinte și o persoană care își urmărește interesul, cineva care își urmărește un anumit scop, da? Dar văd aici ca un fel de ceartă, de nedreptate. 7 de spade.
7 de spade, 3 de bâte. E ceva aici, nu știu, care a apărut pe nepusă masă, ceva care a apărut rapid. E ca și cum tu nici nu știai, dar a apărut o noutate. Ceva se vrea făcut foarte rapid. Și avem aici turnul, 9 de spade, 10 de cupe. E o liniște pe care, nu știu, poate cineva ți-a stricat-o sau poate avea legătură și cu un anumit plan pe care tu ți l-ai făcut și acum poate să fie ușor dat peste cap. Dar are legătură și cu o decizie de nivel înalt. Hai să vedem 5-ul de spade. Da? Și avem așa. Asul de bâte, 10 de bâte. Uite, are legătură cu un nou mod de a acționa, da? Și care ție nu-ți place. Și poate să fie ceva care pur și simplu te obosește. Pentru unii mai văd aici și ca un fel de activitate nouă care apare și care e destul de solicitantă. Mai vreau un mesaj. Avem așa, regina de bâte, o conexiune cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Poate cearta asta, nedreptatea asta să aibă legătură cu o femeie foarte energică, pasională. E vorba de o femeie care știe ce-și dorește, o femeie care știe bine cum să acționeze. De asemenea, putem să discutăm cu regina asta de bâte și despre o persoană care, știu eu, e mult mai creativă sau o persoană care îi place mereu să fie în centrul atenției. Da? Avem și musafiri care vor în centrul atenției. Cavalerul de bâte, deci uite, e cineva aici care vrea ceva pe repede înainte. Poate să fie și o persoană care se grăbește și spune ceva ce nu trebuie. Surpriza, 6 de spade, surpriza are legătură cu un drum pe care fie tu îl faci, fie cineva îl face către tine. Surpriza, de asemenea, poate avea legătură și cu o schimbare care se arată la orizont. Avem 6 de spade, pajul de spade, o persoană curioasă. Da? Cineva care e curioasă în legătură cu drumul tău, cineva care poate te invită undeva, dar unde e posibil să aflați niște vești care țin de o călătorie. Da, hai să vedem. Ce e cu 6 de spade? Da, motanul se uită în cameră și sper să nu se enerveze, sper să înțeleagă că e el și nu e alt motan sau altă pisică. Pajul de cupe, regele de bâte, 10 de monede. Da, o legătură, uite, cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Surpriza poate să vină de la o persoană de la drum, cineva care se apropie de tine, cineva care își dorește să îți fie alături. De asemenea, putem să discutăm și despre o persoană care e foarte hotărâtă, nu știu, e cineva care îți propune ceva, poate e o persoană care te invită undeva, poate la o petrecere, poate într-o adunare de oameni. Și pajul de spade, uite, avem aici cu 3-ul de cupe, cineva care, nu știu, poate să te invite la o petrecere, poate e cineva care îți dă niște vești care te bucură, e ca și cum studiați ceva împreună, analizați o situație împreună. Avem împărăteasa, o legătură cu zodia Taur, zodia Balanțe. Deci aici e vorba clar de o bucurie mare pentru tine, ca și femeie. În alte cazuri, vedeți niște informații foarte frumoase care apar pentru tine și care țin de bani sau care țin de abundență, de stabilitate, de starea ta de bine. Aici, surpriza, repet, are legătură cu un bărbat de la drum, cineva care vrea să te cunoască, cineva care vrea să se apropie de tine. Uite, poate să fie vorba despre un bărbat foarte iubitor, este vorba despre un bărbat foarte blând, săritor, o persoană cu sufletul deschis. Ok. Hai să vedem acum ce zice acest tarot. Care-i surpriza? Ei, cineva aici care te ajută să depășiți niște obstacole. Pentru alții poate să fie cineva care vine de la drum către tine, ai cineva care zboară, cineva care reușește să depășească niște obstacole ca să-ți fie alături. Uite, avem luna. Deci poate e ceva ce se întâmplă la o vreme de seară sau într-un moment în care ai foarte mari emoții. Poate e cineva care are emoții când vorbește cu tine.
Uite, avem melcul. Persoana aceasta, uite, o să te surprindă că e vorba de o persoană foarte hotărâtă, doar că e cineva care se mișcă foarte încet. Este o persoană care e serioasă. Da? Avem aici seceră. Deci, uite, e cineva care e pregătit, nu știu, să aibă parte de un sfârșit. Pentru alții, nu știu, undeva la sfârșitul zilei, la sfârșitul săptămânii, primiți o veste importantă de la acest om. Uite, e un bărbat stabil care te poate ajuta, care ți este alături. Și uite, posibil ca această persoană să te lumineze în legătură cu o situație încurcată. Hai să vedem... Da, motanul e agitat. Da, a plecat singur, n-a vrut să mai stea. Hai să vedem ce zice acest tarot în legătură cu surpriza. Nu știu, parcă e cineva care fuge brusc. Ei, surpriza, uite, avem un bărbat și o femeie și o călătorie. Surpriza are legătură cu această călătorie. Da? O călătorie pe care persoana aceasta o face către tine. Sau poate are legătură cu un cuplu, da? Care călătorește. Dar avem aici și o persoană falsă. Aici e posibil tu să afli niște secrete importante. Mai vreau un mesaj. Avem copilul și comunitatea. Oamenii, știu eu, care îți sunt alături. De asemenea, putem să discutăm și despre o surpriză pe care o ai în legătură cu niște prieteni noi sau o surpriză pe care o ai în legătură cu cineva care e îngrijorat, în legătură cu dragostea ta. Dar cineva te întreabă, uite, ai pe cineva, n-ai pe cineva, ești singur, ești singură. Dar, repet, e o persoană gânditoare de la drum sau o persoană care face multe drumuri. Pentru că, uite, e cineva care se gândește la tine ca fiind o femeie privilegiată. Cineva se gândește la tine ca fiind o femeie suspusă. Hai să vedem. Da, mi-a făcut motanul niște urme. Hai să vedem acum ce zice acest oracol. Poate niște bârfe pe care le auzi, pentru că, uite, ce văd eu aici, uite, e cineva căruia îi place foarte mult să dețină controlul. Este o persoană și foarte pasională din fire, iar apoi avem ceva foarte valoros, ceva de calitate. Cineva încearcă aici să te acapareze. Și avem karmă, relații toxice și noi oportunități. Poate pentru unii dintre voi să fie vorba despre o propunere pe care o primiți. E o propunere foarte interesantă, doar că propunerea asta, cum să zic eu, are legătură și cu niște jocuri pe care cineva le face. Pentru unii are legătură și cu ideea de carieră. Da? De carieră. Însă ce mai văd aici e că da, aceste oportunități apar, doar că mi-apare mie un blocaj în dragoste. E ca și cum ar fi ceva care îți blochează dragostea sau cineva care consideră că îi se blochează dragostea, adică nu poate ajunge la tine, poate chiar din cauza profesiei sau din cauza locului de muncă, poate sunteți colegi și nu aveți voie. Dar ce văd eu aici, uite, e o surpriză mare legată de casa ta. Poate chiar unii primiți niște bani sau primiți o propunere interesantă. Hai să vedem ce zice și acest oracol. Și că lucrurile astea pe care le vei auzi sau care se vor întâmpla sunt pentru a te vindeca. Și ca și cum persoana asta îți arată cine ești tu cu adevărat. Da? Te poate testa cineva. Și o persoană e pregătită să-ți dea un test, să vadă. Și cu siguranță îl vei trece.
aici, pentru că, uite, ți se spune să te pregătești pentru un miracol. Să te pregătești pentru un miracol, mai ales dacă vei învăța să-ți pui limite. E posibil ca ceea ce afli să te ajute să te aliniezi cu adevărul tău suprem sau cu adevărata ta cale. Hai să vedem ce zice acest oracol. Avem așa, armonie, a merge bine împreună, a construi o relație bazată pe încredere, iar apoi avem o poțiune de dragoste, un șarm irezistibil și cuiva, nu știu, îi se iau mințile. Na, poate o persoană care într-un moment în care simte că îi se iau mințile, spune ce nu trebuie sau face ce nu trebuie. Poate să fie și asta. Și avem o vacanță împreună, un moment romantic, un cadou de iubire. Deci surpriza poate să fie, nu știu, și cineva care te invită într-o vacanță sau te invită undeva să călătoriți. Hai să vedem ce zice acest oracol, ce zic frunzele de ceai așa în încheiere. Ei, e cu bani, da, avem bani, bani care vor veni către tine și avem succes. Deci surpriza are legătură cu un succes foarte mare pentru sufletul tău. E un succes extraordinar de bun, dar, repet, are legătură în special cu sfera financiară. Și avem cizma, crește-ți eforturile dacă tu vrei să îți atingi acel scop. E ca și cum ți se propune ceva absolut fantastic. Mai vreau un mesaj. Dar avem și o găleată care e vărsată și că e timpul să ieși dintr-o situație. Și în momentul în care ești în acea situație, ți se deschide calea aceasta a norocului. Doar că ți se spune să fii puțin atent sau atentă la ideea de mândrie și la bani. Pentru că ei pot veni, dar ți se cere să fii puțin atent sau atentă. Și uite, cineva îți poate oferi un ajutor, pentru că avem noi oportunități, noi posibilități. Na. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.